Salutare, dragi prieteni! Squid Fishman aici, bine ați venit la un nou episod de Ferma Bunicii. Am venit repede până la țară. Astăzi este duminică, am avut foarte multă treabă la serviciu și n-am putut să vin mai devreme. Scuzați-mă, lăsați-mă să-mi pun limba mai bine pe bigudiuri. Da, n-am putut să vin mai devreme, așa că am venit acum. Îmi pare rău că bate vântul. Și să văd cam care-i treaba. A trebuit să aduc și ceva, am adus mâncare pentru puișori și alte treburi și am venit pentru că am fost prin alte locuri din țară și am văzut că nu au legat foarte bine fructele. La mine e legată destul de bine treaba. Înseamnă că au umblat albinuțile binișor. Îmi pare rău că bate vântul, n-am știut că o să bată. Da, am zis că să vin neapărat să văd ce să fac pentru săptămâna viitoare, că oricum treaba n-am cum să fac acum, dar să văd ce se întâmplă ca să știu ce tratamente să fac și ce alte chestii mai sunt de făcut. Ok, haideți să mergem să vedem. Cireșii arată binișor. Asta a avut așa multe flori, a legat destul de puțin, nu mai nimic. Asta nici nu știu dacă nu văd nicio... uite, are cireșii. Are cireși, sunt destul de tineri. Ăștia arată bine, nu văd să fie afectați de absolut nimic, nici de fungi, nici de bacterii, nici de cum îi cheamă? Gâze, insecte. Insecte, dar nu știu ce cu ea. Ok, ia să vedem caisele negre. Da, sunt legate fructe multe. Nu a dat jos, arată bine. Vișini, alți vișini. Asta nu e rău. Oricum el se pornește mai greu în vegetație. Este un vișin sălbatic. Nu prea are legate fructe. Prunii, da, arată bine. Se vede, da, s-a oprit și vântul. Ia să vedem caișii ăștia gigantici. Deja au caise gigantice. Așa. Și asta la fel. Asta a pierdut ceva floricele. Când bătea vântul cădeau. Nu are foarte multe fructe din câte văd eu. Dar la cât de mari le face este suficient. Nu i-am mai tăiat vârfurile anul acesta. Am zis că poate se oprește din cauza că unde tai tot crește, știți? Și am zis, le las să vedem ce se întâmplă, că deja sunt destul de mari. Adică el fiind mai în vale, deci încolo ideal, e cât de cât ok. Dar uitați, am cireșul ăsta care trebuie să crească neapărat, că e în spatele lui. Da, e bună treaba. Ceva cireșe legate, clar, evident, arată bine. Mi-a fost frică când am văzut așa puține legate prin Iași, am fost și la Piatra Neamț, dar uite că la mine nu este problema asta, chiar sunt legate destul de multe. Încă o chestie pe care tot vreau să vă spun, vedeți, tăiat în... Bine, nu e aici cazul, aici e o tăietură veche, e chiar să mă uit și la tăieturi. Vedeți, am tăiat aici dita mai creanga și nu s-a uscat. Dar asta, cepul la sâmburoase mă omoară. Bine, aici am lăsat și pentru că din cep mereu ies crengi. Și tot tai la cep și tot ies crengi. Dar o să fac o șmecherie. Aici nu știu dacă să le rup, dar ar trebui să rup. Tot o să rup. Când o să iasă, tot o să le rup. Așa o să ciupesc cepurile și nu o să mai facă ei ce vor ei. Vedeți? Tot tăituri la cep. Le las deocamdată, nu că vine o perioadă ploioasă. Ia uite, ăsta n-a legat nimic. Ia uite-l. Aoleu. Da, ce multe flori a avut și ce puțin a legat. Dar să știți că vedeți, chestii de astea am văzut. Probabil ori a deschis florile când nu erau polenizatorii în zonă. Polenizatori, adică insecte polinizatoare. Ori nu știu de ce s-a întâmplat cu el, de ce a legat așa puține fructe, pentru că fiecare pom pe care l-am, fiecare cireș pe care l-am, lângă el este și polinizatorul și nu doar unul, așa că totul a fost gândit corect.
Ăștia la alții au legat bine, au legat tot, în afară de ăla, vedeați, văd, ăsta vrea să-mi fac o cireașă sau nu. Eu nu cred că a legat, dar mai știi, trebuie verificat. Nu, a lăsat-o, n-a legat-o. Deci, nici n-avea el putere la primul an să lege, dar nu e problemă oricum. Asta a legat. Ok, tot arată bine. Și vreau să vă zic data trecută, tot m-am ținut să vă zic și am uitat, despre vișinul care face doar buchete de mai. Este cât de cât ok pentru că nu leagă toate florile, nu leagă toate fructele. Așa că nu sunt buchetele strâns de vișine la el și atunci e ok, nu se strică, nu se ating. Vedem și un pic, mai am pere aici. Da, pere au legat bine, au legat tot, trebuie să vin să everesc. Ok, hai să mergem și în celelalte livezi. În primul rând să merg să văd cum se dezvoltă nucii. Adrișul nu l-am, nici nu l-am mai curățat, l-am lăsat așa cu mâini. O să vedem ce o să fie cu el, pentru că vreau să le mut. Nici nu vă dați seama de când aștept să gust prunele astea. Prun jubileu. Ăsta vrea să ne facă fructe. E cam mic, el e pus târziu, dar astea sunt caise sanguine, birovignavne, nu știu ce. Sunt roșii. Nu știu cum să țin mâna să nu bată prea tare vântul. Asta până la urmă n-a legat niciun fruct. Nimic, iar bate vântul. Adică n-ai și anul 2. Anul trecut în primăvară l-am pus. S-a prins bine zmeura, a crescut. Unii au crescut, unii nu e problemă. Nu prea a plouat la țară, se vede. Ia să vedem cireșii ăstea. Da, par a fi prinși. Prun. Asta e de țuică. Tot ziceam că e de țuică, că nu, asta e de țuică. E de țuică și se numește Dangeleno, ceva genul. Dangeleno. Nu, ceva de genul ăsta. Ok, hai să vedem repede și nucii. Pentru că asta e pomul meu nou. N-am mai avut niciodată nuci, n-am mai pus niciodată nuci. Și după cum se vede, au semne bune. Deci semne bune anulare. Printre ei am pus zarză și piersici. Să vadă și mai și un pic. Ori o să-i altuiesc, ori o să-i las așa. Vom vedea. Vedeți, asta este persicuț. Ăla e tot persicuț. Ăsta e nuculeț. Deja are creștere în 2 săptămâni, deja a crescut un pic. Aștia care sunt mai încoace au creșteri mai mari. Cei care sunt mai la vale și mai în partea cealaltă, unde ajunge mai greu lumina, puțin mai greu, nu se simt așa bine. Să prind și ăsta, mi se pare că ăsta este zarzăr alb cu pulpă albă. Mi-a dat vecina mea, l-am pus și pe el, mamă, e ușor de mers prin grădină cu ghebașii, adidașii. Ok, ăsta nu arată foarte bine, dar nici foarte rău nu arată. Are plecare și jos. Să vină să-i mai aranjez puțin, să mai tai tucele astea de iarbă și să le dau la ei. Da, asta n-a pornit în vegetație pe mungurile ăștia din vârf. Da, uite aici în vârf se duce, scuze. Ok. Aici are un mare, asta ar trebui să-i tai o cracă. N-are ce pleca el așa. Asta și el arată bine. Vedeți, set bun, set nou. Și cel mai gros pe care l-am. Ia să-l vedem. Și el este bine. Deci din 8, deocamdată dau semne de prindere toți 8. Perfect. Mergem să vedem și celelalte livezi, pentru că văd flori destul de bine deschise și asta înseamnă că le-ar mai trebui un tratament de insecticid.
Am adus plasă de aia de castraveți până la urmă aici. M-am gândit că pun pe sârmă când pot să pun plasă de castraveți. Sunt și plusuri și minusuri. Plasa de castraveți totuși am avut mulți ani și nu s-a stricat niciodată. Și este mult mai ușor de prins. Deci numai ating ramura de plasă și se prinde. Că ea are și niște mici spinișori și atunci e ok treaba. O să pun, cred că săptămâna viitoare, dacă o să am timp. Să vedem nectarinii și piersicii. Asta de semne de prindere. Ceilalți beșicarea. Mama ei de beșicare. Chiar eram curios ce o să se întâmple. Asta e urât afectat pe anumite crenguțe. Ar trebui să le fac un tratament, dar n-am cum astăzi. Trebuie să mai aștept o săptămână, 5 zile. Da, ia uitați, ce beșicare urâtă. Da. Și fructe are fructe. Ok, nu mai mergem la toți, că toți la fel. Totuși nu toți au fost afectați de beșicare. Asta este bine. Probabil unii sunt mai rezistenți la această boală urâtă. Asta tot la fel de semne de prindere. Asta de semne mai bune de prindere. E plecat mai frumos în vegetație. Ia să văd bățulecul ăsta dacă dă vreun semn ceva. Nu dă niciun semn. Mama lui. Și ăsta e nectarin liana, parcă se numește. E nectarin plat liana. Și chiar mi l-am dorit foarte mult. Respir ușurat. Din cauza că am văzut aici frunze sus. E bine. Aici nu, trebuie să vin să tai și crenguța aia. Nu contează și pe asta să o tai. Sau asta, deși ia un pic de semne, o să vedem. Treaba e bună. Santa Rosa, cum mă așteptam, că Santa Rosa se polinizează cu Black Amber, așa ca să te facă să cumperi pe amândouă. S-a polinizat și cu alte pune pe care le aveam aici, că Black Amber-ul, vă dați seama, n-a făcut nicio frunzuliță. Sunt afectate vreun pic? Nu sunt ok. Ia să vedem și pe ceilalți care au fost, pe care i-am tăiat. Ăștia au și fructe, da, sunt legate. Sunt cam mici, dar sunt legate. Așteptăm să fac. Aici am un prun Victoria și încă un prun care seamănă cu prun Victoria. Să văd dacă e aceeași chestie, care seamănă foarte mult. Dar o să vedem, o să analizăm noi în viitor chestia asta. Asta e prunul meu preferat. Cum se numește, dar nu are fructe. Ba da, are. N-are multe. Ceea ce e foarte bine că el trebuie să-și revină. Anul ăsta, un prun extraordinar de bun. Hollywood? Nu e Hollywood. Am uitat cum se numește. Flavor Candy. Fine. Și prunul a mers și asta. Fine. Abia aștept să vă arăt roadele. Pentru că am mâncat anul trecut din anul 2, dar nu v-am mai arătat, n-am avut timp. Și eu sper că anul ăsta să mă țin mai mult de livadă. Adică eu mă țin mereu de livadă, să mă țin cu voi de livadă, adică să fac și clipurile care rău pentru vânt. Aici plasa arată bine. Vedeți ce o pasăre în ea. Ok, și aici vedem Mary. Ok, Mary ăștia s-au scuturat. Cred că au legat. Mai sunt ceva flori. Da, cum ziceam, sunt flori și trebuie stropiți cu insecticid, pentru că nu vreau viermi în ei. Și încă n-au terminat toate florile, așa că ar mai merge măcar un 10 litri să fac un Calypso. Poate reușesc să fac în seara asta, să-i dau rapid numai pe Mary. La cât bate vântul, albinuțele tot își fac treaba. Perii văd că au terminat toți florile. Mai sunt niște flori târzii aici care oricum nu au nicio treabă. În rest arată bine. Văd că au legat fructe și aici flori. Și cam, ce să zic, în afară de beșicare totul arată bine. Și aici cineva a mâncat frunzulițele astea, insecte ceva. Deși săptămâna trecută au avut Calypso ăsta și asta e sistemic, ar trebui să stea mai mult. Chiar dacă a plouat, dar nu prea a plouat, sincer. Așa că
Nu știu care-i treaba. Zarzărele mereu să leagă. Ia să văd asta, ne face un fruct. Ne face să văd dacă e bun sau nu, să văd dacă să-l păstrez sau nu. Ok? Și via, care a mutat-o, arată bine, plecat frumos în vegetație, toate trei. Să vedem și părul ăsta carneval. Da. M-am mai interesat cu stoarică de găină. Nice. Și aici la țară vezi tot felul de chestii dubioase. M-am mai interesat despre intrarea pe rod a pomilor, a merilor mai ales. E destul de complicată chestia. Sunt anumite soiuri care intră după vreo 7 ani chiar. Trebuie să le faci, să le duci crengile cât mai la orizontal, să le bagi ceva de fier, ceea ce eu nu prea am încredere în chestia, să bagi ceva de fier oxidat în trunchi, ce mai era? Bineînțeles, să nu le lipsească microelemente și alte chestii, dar n-are cum să lipsească la al meu, cât timp cei de lângă au tot ce trebuie să mă dau. Da, fructe, aștept să mănânc cireșe la tufă. Ok. Și mai avem boabele de mere, dacă vreți să le mergem să le vedem. Iar durează mult. Mamă. Am zis că fac de 5 minute clipul ăsta. Am zis că, bă, mai mult de 5 minute n-are ce dura. Da. Vișinul ăsta a legat bine, totul e legat, totul e frumos, tot cum trebuie. Clematisul urmează să deschidă flori, alt clematis, alte culori. Mi-a cumpărat un vecin o bară, trebuie să mai fac un stâlp acolo ca să reușesc să pun copertina peste masă. Treabă, multă treabă la țară. Ce mai avem aici? Ia să vedem noi. Aici avem boabele de mere, au crescut niște tufane mari, dar nici nu le răresc, sper să înnădușe cât de cât trandafirii. Sunt fructe, am văzut că au toate fructe. Vedeți? Câte am? 3, 4 am. 4 fructe și aici. Nu știu dacă vedeți. Să vedeți. Găinile. Mi-ați zis să filmez și găinile bătrâne. Aici sunt găinile bătrâne. Astea sunt cele cumpărate ca să facă ouă. Cea neagră e Faveroles cu Australorp, Cochinchina, cocoșul cu Australorp. Sunt frumoase cele mele, astea sunt burite tare, da, fiecare făptură are farmecul ei. Ia uite, și ăștia trebuie stropiți, că încă mai au deschise destul de multe flori și chiar dacă ai bunicii, trebuie să am grijă și de ei, că tot pentru cei pentru ea e și pentru mine, nu așa, nu știu ce vreau să zic. Dar prieteni, vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu știu dacă mai filmez, da, filmez. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați, bineînțeles, de subscribe și de abonare dacă mai vreți clipuri de genul ăsta. Și, bineînțeles, aștept sugestii și orice întrebări, orice vreți, puteți să-mi scrieți mai jos. Ceau, v-am lăsat!